Salutare prieteni, astăzi voi desena un avion care zboară. Vă rog să vă abonați la mine, că n-am niciun abonat. Vreau să vă abonați, că deloc niciun abonat. Și să vedem. Găsiți în descriere canalul meu, se numește Valentin Ghiță. Să figureze și la echipa națională. Marele absent este Vlad Chiricheș, care a suferit o accidentare la Napoli și este în recuperare. Răzvan Marin a fost integralist în finala Cupei Belgiei, câștigată de Standard Liège după prelungiri în fața lui Genk. Golul lui Edmond i-a adus echipei pregătite de portughezul pentru a opta cupă. Doar că o să fac avionul gol, pentru că o să-mi ia mult să fac omuleții. Așa, să vedem. De meciurile între echipele naționale, Standard debutează în play-off pe teren propriu contra Charleroi. Criza lui Deportivo La Coruña continuă. Echipa lui Zedor a remizat acasă cu Las Palmas 1-1 și are 14 meciuri la rând fără victorie. Partida de pe Riazor a început practic de la 0-1. Halilovic a deschis scorul în minutul 3. După o eroare a apărării gazdelor, Depor a egalat prin Alventosa, aflat la primul său gol stațional. Putea apoi să intre la cabină în avantaj, dar Florin Andone nu a reușit să reia în poartă centrarea lui Juan Fran, iar ghiuleaua lui Mundari a fost scoasă cu greu de Cesola. Depor a continuat forcing-ul și după pauză. Cam așa e și meștul Finalul partidei a adus încă două ocazii ale gazdelor. Cesola a avut un reflex excelent la lovitura de cap a lui Florin Andone, iar șutul lui Carles Gil nu și-a găsit ținta. În etapa viitoare, în direct la Digisport la Coruña, o întâlnește pe Atletico Madrid. Valencia luptă până la capăt pentru un loc pe podium în La Liga. Cum voi desena? Îmi făcut repede. 7 etape de campionat. După succesul clar în fața lui Alaves, Pelestaia a deschis scorul golgheter al gazdelor Rodrigo. Prin pasa subtilă a lui Zaza, italianul a fost cel care a dublat avantajul pentru Valencia până la pauză. Voi desena cu culoarea aceasta. Bine, este un fel de albastru verde, doar că eu zic că e albastru și chiar e albastru. Nu este verde, să știți, uitați-vă cum colorează. Deci nu este chiar verde. Este între verde și albastru. Ca să desenați vă trebuie un creion. Mai bine luați marker, că și eu am desenat cu marker. Uitați cum arată markerul. Care-i capătul, cam așa. Vârful, pardon. Scuzați-mă. Spuneți-mi, ați mers vreodată cu avionul? Eu n-am fost. Mi-e frică să-mi cad cu avionul, Doamne ferește. Dar mi-e frică, chiar mi-e frică. Dar vreau să încerc, să văd cum e, cum te simți. Catalanii primesc vizita fostei echipe a lui Ernesto Valverde, Și nu se descurcă deloc în deplasare. cu trenul ați fost eu, dar de 2 ori. Din decembrie 2013, Scuzați-mă. Peligroso, como digo, porque ellos lo que tienen, si
siempre es un gran espíritu. Y sobre todo en las dificultades. Es un equipo que se junta mucho, que luego tira hacia adelante. Barcelona Athletic Bilbao se joacă astăzi de la ora 17:15 minute. Celorlalți o să facă alb, să-l lase alb, pardon. Pentru că albastru, ăsta e între verde și albastru și trebuie neapărat albastru, dar lăsați așa. Eu am albastru doar că este albastru închis și vreau albastru deschis. Albastru închis este noaptea, să știți. Geamurile o să le fac cu albastru, un pic de negru, jumate așa, ca să fie strălucite, strălucească. Stanchi a dat apoi mari emoții lui Romero pe finalul primei reprize. Lukaku a deschis scorul din centrarea lui Matic. În partea a doua, Brighton a fost echipa mai periculoasă. Kroos a tras puțin pe lângă poartă, iar Locadia a trecut și el pe lângă gol în două rânduri. Matic a avut liniștea cu golul de 2-0, iar Manchester United s-a calificat în semifinalele Cupei NBA. Perfect! Numai 6 scălăpase, numai 6, luptă mai departe pentru titlu și Europa. Care va fi formula câștigătoare? Vedem cu fiecare derby din play-off. Liga 1, fotbal de prima ligă, în direct la Digi Sport. Blockbuster în Spania, cu milioane de euro cap de afiș. Astăzi, Barcelona strică filmul paștilor. Dar eu voi face cu albastru închis. Dacă îi las albi, o să semene cu cerul și nu este foarte bine. Uitați, deci, vă recomand să nu uitați cu albastru închis. Este avion, pentru că o să vadă urât. Și, adică puteți să dați, dar o să nu apăsați pe el, o să vadă urât. Vă zic după cum ar. După o săptămână de acțiune non-stop, cine va fi eroina în hitul american? Finala de la Indian Wells, astăzi, numai pentru fanii Digi Sport. Ce faci țiganul meu aici? Am terminat, cam așa a ieșit. Să dați like, ne vedem în următorul episod, în următorul videoclip. Pa!